Смотрите, монументы исторические, что на дeparte. Что далеко ходить? Практически tot Chișinău a fost distrus, de exemplu. Noi nu prea avem clădiri mai vechi de 100 de ani. Practic nu avem. Sunt foarte puțini care au rămas intacte. Chișinău tot Sunt țări în care foarte puțin ce a fost distrus. Это gen România. Știi că România la începutul războiului războiului cu Germania? Точнее, видео без звука. Без звука. Еще раз повторяю. Erau cu Germania, de la începutul războiului, erau aliate la ea. Сейчас раз. Când Germania a invadat Uniunea Sovietică, deci armata, așa, jandarmeria română, ea practic controla sau era lăsată aici să controleze tot teritoriul, da, bine, teritoriul Moldovei deja era al lor atunci, dar toată bucata asta, hai zic așa, regiunea Odessa, care este actuală acum, ea era sub români, era sub ocupație română. Și când ei au văzut Germania în ei te-au și deja erau cu alianța care e anti-germană. Din cauza asta, când valul ducea într-o direcție, țara lor a rămas intactă, nu era bombardată. Când vinea înapoi, cu tot, țara lor a rămas intactă și nu a fost bombardată. Din cauza asta erau multe clădiri care s-au păstrat. Inclusiv la București, practic nu a fost bombardat nimic. E așa frumos, așa. Castelul Bran, la care am fost în Europa, s-a păstrat, nu era distrus. Inclusiv din cauza asta. Dar, în august 44 era Iasă Chișinău Corporație, când dezbăteau armata rusească și atunci Chișinău și Iași practic au fost distruse practic complet. Și Chișinău practic a fost reconstruit de la zero. Din cauza asta tot Chișinău e construit din șaptele, din clopileți Subrășcană și la trecut. Acum atât. Știi că în... Спасибо, просмотр. Știți așa o nemță? Пока-пока, простите. Ei aveau un Кстати, destui foarte простите, puternic. что такой маленький ролик, поэтому в другом видео Se consideră că со звуком. a doilea război mondial, Попробуй исправить. într-un fel, a fost inevitabil din cauza că Germania a pierdut